Se așează comod, însă nu în fața televizorului, ci poate undeva la umbră, deci țintuiesc ochii în zare. Fie că au 7 sau 70 de ani, cu toții trec prin ritualul pregătirii pentru zbor al aeronavei în miniatură. Pentru pasionații de aeromodelism din Iași, fiecare sfârșit de săptămână înseamnă o bucățică de timp dedicată zborului cu telecomandă. La Clubul Aeromodeliștilor din Iași se întâlnesc vreo 20-30 de piloți cu mai multă sau mai puțină experiență, gata să ridice de la sol avioanele proprii. Copiii, vedem și în imagini, încep de la șmirgă și placaj pentru ca mai apoi să ajungă să butoneze, nu? Ei singuri telecomanda. Nu știu, e o boală asta până la urmă? Se transformă în boală? Domnule Maxim. Boală nu putem spune, dar oricum... E cu ghilimelele de rigoare, adevărat. vă dați seama. Dar hai, dacă rămânem cu ghilimelele, această boală, când te-a prins, deci este incurabilă. Placajul, șlefuirea lui, zgomotul... Aoleu, vă rog să vă gândiți și la un tratament ceva până termină de explicat domnul Maxim cum e cu boala asta. Nu putem. Ai adus un copil, i-ai dat să facă ceva dintr-o bucată de carton, l-ai ajutat să-și încropească un model micuț și pe urmă îl ajut să-l faci să zboare. După aia l-ai trecut o leacă la un avion cu un motoraj făcut de cei mai mari și l-ai îmbolnăvit pe copil. După aia nu-l mai pierzi de acolo, dar nu și pe copil. Copiii sunt și cei mari la 30, 40, 50 sau 60 de ani. Tot așa se îmbolnăvesc. Cum au reușit să zboare odată cu un aeromodel, chiar dacă nu l-au făcut ei, cum nu-l mai pierzi de acolo. Spunea domnul Ciurariu de performanță în acest sport. Unde e limita? Până unde anume reușești să te păstrezi doar ca un simplu pasionat și de unde încolo începe performanța? Performanța. Noi suntem afiliați la Federația Română de Modelism, care are un regulament strict privind categoriile de aeromodele, pentru ca să putem să concurăm cu alți modeliști în altă parte, pe picior de egalitate. Și atunci trebuie aceste avioane care le-ați filmat dumneavoastră, nu sunt niște avioane care sunt cumpărate, o mare parte din piesele componente, o parte chiar complet. Nu se încadrează în categoriile Federației Române de Modelism și, în general, a Federației Internaționale de Modelism. Acolo, suprafețe, greutăți, puteri de motor, ca să poți concura cu cineva. Aici ți l-ai luat că-ți place, că e mai frumos, că e mai albastru sau e mai roșu, că are un motor mai performant. Se schimbă criteriile, absolut. Nu? Acolo sunt niște mai subiective, presupun. Reguli stricte. Așa? Ca și în aviație. Atât de mare trebuie să fie un aeromodel, pentru o anumită categorie atât de greu, trebuie să zboare un anumit timp sau are o anumită capacitate de motor. Tocmai de ce am spus, ca să poți să fii la egal din punct de vedere al pregătirii modelului cu cel cu care vrei să concurezi.